Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoză regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Asta e despre hipnoză. Da, Elena, da. la 3, te conectezi cu toată informația legată de tarot. 1, Ah, 2, 3. de am văzut toate entitățile acolo jos. Da, am presupus și eu. Erau, în primul erau draconienii, erau șerpii, erau reptilienii, dar de mai multe forme de reptilieni. Și mai erau doi draconieni, cu două forme diferite, dar draconieni. Elena, ce prim impuls primești de percepție când auzi cuvântul tarot? Nimic. Nimic. Deci asta e primul cuvânt când aud cuvântul aici și eu specific mie. Nimic. Adică iluzie. În ce spațiu timp? E, mai am ceva de spus. Ca un Mhm. egregor. E ca un egregor. Mm, iluzie, egregor. Da. Unde? În ce spațiu timp al conștiinței colective se află memoria cea mai veche despre aceste cărți, tarot? Ce spațiu-timp. Eu am o imagine um, holografică aici. Un spațiu negru care um, se mișcă. Deci, mai pun o dată întrebarea. Unde, în ce spațiu-timp al conștiinței colective se află memoria cea mai veche despre aceste cărți, tarot? Păi nu se află în egregor și mi-a apărut altceva ca așa. Memorina ca așa. Acaș. Despre tarot. Fiindcă este cum îi zice, ca o de-asta adusă de Anunnaki. O, nu vine cuvântul. Dar în orice caz e adus de Anunnaki. Nu e adus de draco, nu e adus de reptile. De Anunnaki. E adus. Oricum, o să-ți spun încă o dată întrebarea. Care este originea reală a tarotului?
La 3. 1, 2, 3. Originea reală este tot a Anunnakilor. Anunnaki. De Anunnaki a fost adus. De Anunnaki într-o formă mai simplă. Acum e deja mult mai complexă. E, cum să spun, e făcută, e implicată, e implicată mult mai, e implicată și astrele. Sunt implicate și astrele, sunt implicate și uh, alte forme. Toate formele energetice le văd de aer, de foc, de apă. Apă multă mi-apare acum. Toate stihiaele. Da, da. În orice caz e o energie uh, nu este o energie plăcută, e o energie cum e, o energie în care te pierzi. Prin ce canal cosmic sau terestru a fost dat naștere acestui instrument? Când au venit Anunnaki. Anunnaki când au venit pe Terra, se foloseau, erau, ei citeau, cum să spun, că îmi vin foarte multe imagini, nu știu, îmi coboară multe imagini și se schimbă, de fiecare dată când vorbesc, se schimbă, um, când scot câte un cuvânt, să schimbă imaginile. Multe, multe imagini. Și când respiri și se schimbă imaginile. Aici am altă senzație. Mm. Tarotul este un instrument de cunoaștere, de percepere sau de programare. De programare. Programează. Programează. Nu, nu, cum să spun, nu e să zici ghicește sau cum spune asta, Nu ghicește. reflectă. Da, programează în funcție de dorința ta. Nu știu, am senzația că sunt în timp și spațiu care nu mai percep, nu mai nici corpul fizic, nici sunt într-un spațiu vast. Deci e imens, sunt un spate imens. Mă auzi? Da, dar persoana care folosește aceste cărți tarot, ce voce interioară aude când întreabă cine vorbește prin tarot? Stai puțin că e un spațiu atât de vast, eu n-am văzut așa ceva. E ca un gol imens. Un gol imens, stai un pic. Deci mă aflu într-un spațiu imens. Nu mai simt nici
corpul, nici percepția nu mai am nici a corpului, nici a nimic. Ești influențată? Nu sunt un spațiu imens, într-o culoare, a zice, și fără culoare. Uh, Va trebui să faci ceva să adun, să mă adun. Elena, la 3. Ne ridicăm într-un spațiu unde este protecția maximală pentru noi. 1, 2, 3. Unde ne aflăm acum? Da, mult mai sus, dar Mhm. tot în spațiul ăsta imens. O să-ți spun întrebarea încă o dată. Cine vorbește prin tarot? 1, 2, 3. Prin tarot, cine vorbește? Da. Cine e invitat? E entitatea cu care lucrează uh, tarotistul, Mhm. dar tarotistul lucrează cu mai multe entități, Mhm. cu foarte multe. Tarotul este o sistemă de conexiune, o Da, punte dintre da, o tarotist și o da, entitate. da, și o entitate cu care lucrează. De multe ori vine și entitatea uh, care este în viața, care este, cum îi zice, supraveghetorul Mhm. uh, ființei respective. Este trimis să stea tot timpul cu ea. Și se duce cu el. Călăuză, așa Da, numită călăuză, da, da? da, da. Cum îi spun, cum îi spun religiile îngerii păzitori, entitatea cu Mhm. care stă cu ei și se duce cu ei efectiv acolo. Uh, E ca și o dorință, nu știu, să schimbe ceva din linia temporală. E indiferent. Aici văd și ființa care mai vrea să schimbe și ea, că nu-i place linia care merge și entitatea că începe ființa să nu mai pot să o controleze. Este tarotul o antenă, o oglindă, o cheie sau o pârghie conștiinței? Mm. O pârghie a conștiinței nu este. Este o oglindă. Este ce ai zis prima dată? O antenă. O antenă. Mm. Da, e ca o antenă că efectiv te conectezi fiind ființă, te conectezi în momentul când asculți povestea, deja deschizi antenele. Așa, a doua, Oglinda. oglindă, da, îți reflectă ceea ce tu vrei să vezi, nu ceea ce ești tu. O cheie. O cheie, da, o cheie care, um, Deschide. da, care, Descuie. da, vrea să, da, un simbol, o cheie, sunt simboluri și chei pe cărțile respective. Simboluri care duc către anumite portaluri, către anumite entități, către anumite lumi, văd. Și o pârghie a conștiinței. O pârghie a conștiinței este Sau și asta, pentru, dar sau o pentru conștiință. conștiință, conștiință de colectivă. Aici ar conștiință joasă, nu conștiință înaltă. Când deja ai schimbat că astea sunt constructe, sunt
chei, sunt implanturi, sunt tot felul de acare, așa zis acareturi care se pun și se implementează odată cu tarotul. O conștiință înaltă n-are cum să fie, fiindcă astea sunt elementele universului ăsta, ale matrixului ăstuia. Și e din conștiință colectivă, nu din conștiința ta supremă. Da. Cum interacționează energia tarotistului cu energia unei cărți de tarot? Mm. Se formează o fusiune. Se duce, ea deschide ca o poartă către ceva, indiferent. Văd laboratoare, văd nave, văd, Portal, da? Spre da, spre ceva anume. Și văd și către interiorul pământului, către arhoni, către arhangheli, deci către toți. De e complex. Acum, inclusiv iluzia către păsări, către simbolisticile astea, care sunt, care sunt acaparate, spiritele astea a păsărilor. Da. în ce măsură reflectă tarotul adevărul universal? Și, că- Adversul universal sau al universului ăstuia? bine, în ce măsură reflectă tarotul adevărul? Păi îi citește și se duce la tarot. Îi se citește gândul, în primul rând, și-a pus pe... E citire de gânduri, e citire de um, cărțile, cartea, portalul sau entitatea care e ea, deja ia legătura cu gândul. Restructurează o nouă linie care și-o vrea, care o vrea și prin asta îi montează un implant sau Se da, însă, distorsionează. da, și nu, deci prin înțelegerea care o fac, ceea ce dorește persoana respectivă, ori să-i introduce un implant, ori face un contract cu dare de energie pe atâta energie dai în câți ani pentru a se îndeplini dorința pe care ai pus-o. Și dorința de multe ori e a entităților, Linia temporală da, marcată, marcat că de fapt sunt, programată. da, ființele care sunt în sistemul lor. O să mai dau întrebarea. Ce civilizație antică a conceput primele simboluri tarotice? Deci, vă da Anunnaki, că ei le foloseau într-o formă mai arhaică. Dar simbolurile s-au fost folosite de mai multe civilizații, inclusiv și din Andromeda, văd, și mai departe. Deci, fiecare civilizație au simboluri, au chei și reprezintă. Prin astea, de la una la alta, prin univers, sunt portaluri. Sunt portaluri. Și făcând legătura
dintr-o parte, de exemplu, dacă Anunnaki a văzut un simbol, cunoaște simbolul respectiv, printr-o anume incantație sau anume frecvență, deschide portalul respectiv și ajunge și schimbă linia temporală și ajunge în civilizația respectivă sau îi se îndeplinește destinul în așa zis destin în ceea ce în dorința care și-a pus-o. Și așa simbolurile astea sunt adunate de la mai multe, văd multe civilizații prin univers. E văd ca o plimbare, știi, prin găuri de vierme și portaluri. Și la un moment dat, o civilizație din Andromeda a făcut o formă de tarot. O formă de tarot, așa, ca o hartă și le-a pus sub formă de tăblițe și prin astea a făcut ca o legătură cu civilizațiile respective, prin simboluri și prin energia. Și spunea că prin asta e sub influența energiei respectivă și ți se întâmplă sau vei merge pe linia respectivă, să spunem, dacă e un Anunnaki, dacă este un arcturian, dacă este un văd oamenii ăștia albaștri, înalți. Și în Andromeda îi văd, nu cei de pe Sirius. Și după aia se coboară în jos. Și ajunge pe linia draconienilor. Următoarea o văd mai complexă, făcută entitățile. Să explic tot așa, ca table mai complexe, cu lumile de jos. S-au ajuns prin ele, prin tablițele și prin incantațiile și prin astea uh, să se deschidă și lumile de jos, portalele cu lumile de jos. Numai cu la început erau civilizațiile din univers fără uh, lumile de jos și după aia am spus, văd imaginea aici în Andromeda și acum o văd aici la Anunnaki, în partea asta. Și o fac în așa fel încât deschid pun simbolurile cu inversate și cu portarul cu lumile inferioare, cu entitățile din regresive. Are careva Evi, legătură fiecare. da, toate au. Și în timp s-au adăugat tot felul de, de entități, de portaluri, uh, inclusiv civilizațiile astea, draconienilor, reptilienilor, um, cum zic ei, caselor legale și prin ce mai folosesc prin ele, nu știu. Nu știu din fizică, eu nu n-am folosit așa ceva. Fiecare Da, carte de tarot are legătură cu civilizația din da. Andromeda plus Anunnaki plus Draconieni, plus toți sunt, plus fiecare și-au simbolul lor acolo, plus
Văd că au și zeta, au și Partea de uh, energie extrasă. da, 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 au și zeta, au și astea mantidele, au și că sunt mantidele sunt alea cu fecioara, cu așa, uh, mai sunt mm, mai sunt, dar nu sunt folosite. Sunt mult mai multe, dar uh, astea văd că sunt cărți din alte sisteme. Că nu numai aici sunt cu alte entități. Și astea sunt portaluri cu energie, că de aia se zice că ești sub influența respectivă. Să deschide portal și tu dai energie, el are grijă tu să-ți urmezi destinul și tu să-i dai energia entității respective. Și ca să te găsească, implant sau program. E o anume vibrație și e anume cheia din cartea respectivă. Că sunt anume, eu văd treflele alea roșii, albastre, asurile, alea sunt cheile. Care este legătura dintre tarot și cunoașterea pierdută a Atlantidei? Nu este. Nu este. Nu, n-are nicio treabă. Nu, eu nu, personal, eu nu văd legătura deloc. Eu văd de legătura cu draconienii, um, cu Civilizația reptilienilor, Atlantidei da. nu Nu a văd. folosit. Ei, de când au fost, deci de când i-au fost luate, de când am văzut prima dată civilizațiile care când își foloseau ca portaluri și ca tablițe și fundul cu cărți așa și din Andromeda, uh, ei n-au mai folosit tarotul. Le-au fost furate informația și dusă și văd că e pusă toată în asta, în Akasha. Civilizațiile astea superioare nu mai folosesc tarot. Folosesc astrograme, folosesc altceva, Alte alte, instrumente, da? alte instrumente, spiritualitatea ceva mai rafinat, așa zis, mai rafinat. Cum a circulat adevărata cunoaștere tarotică prin istoria omenirii? Adevărata cunoaștere a tarotului. Prin religii. Prin religii tarotul a mers pe lângă religii. Deci eu văd linia de religiilor, că văd și la draconieni, musulmani, văd și la uh, creștini. Văd pe lângă. Deci sunt cărți. Sunt unii ca și cum ar fi unite cu bisericile. Cine au fost păzitorii inițiali ai acestui sistem? Draconieni, Draconii. când au fost luate. Vedem la 3, vezi în fața ta, arcanul major, magicianul. 1, 2, 3. Da. Cine este magicianul în esența lui cea mai pură? Acest arcan. Ce reprezintă? Lucifer. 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 A coborât în vibrație. Dă o senzație de vomă.
Deci e partea din malefică, Partea malefică. da, a lui Lucifer. La 3 dispare acest arcan. 1, 2, 3. Te deconectezi de la el. 1, 2, 3. Da. La 3 vezi arcanul major, preotesa. 1, 2, 3. Ce ascunde preotesa în cartea ei pe care o ține? Dar nu e ea. Nu e ea? Nu. Eu în spate văd, eu văd pe, deci o parte masculină draconiană. De ascunde. Ce Eu, legi interioare este în această carte? fetișul. Fetișul. E o senzație urâtă, așa. Am intrat eu în, că ele sunt mai multe uh, astea de tarot. Am intrat chiar în aia grea, originală, care, care e, formează și leagă, nu alea care sunt ușoare și nu dau rezultate. Aici sunt. Elena, la 3 pleacă preoteasa. 1, 2, Da, 3. da. La 3 vezi arcanul roata norocului. 1, 2, 3. Ce forță Mm. cosmică guvernează această roată a norocului? Aici e energia care o dai tu și se învârte. Energia care o pune pe roată și se învârte. Are ceva legătură această roată a norocului cu ciclul de reîncarnări? Da, da, da. Sunt două forme. Eu am văzut o formă că se încarcă. Uh, Așa zis, roata norocului, dar de fapt este o entitate în toată regula norocul. Deci este o entitate ca o roată care are legătură cu Cronos, Cronus. cu timp. Și o energie care se învârte, o încarci și sunt pe ea puncte pe roata asta. Și când pui mâna pe punctele astea, ca și cum din energia care ai încărcat, ți se transformă în ceva. Adică primești bani sau ai noroc de un partener sau faci o casă sau ai un job bun. Așa și cealaltă mi-ai zis de, da, și și e și roata încarnărilor, dar aia e altă roată. Au Asta ține de, legătură? uh, le văd legate printr-un firele lor separate ale roților sunt legate undeva jos aici. Elena, te deconectezi la roata norocului. La 3, 1, 2, 3. Da. Apare în fața ta arcanul spânzuratul. 1, 2, 3. Mm. Ce înțelegere profundă a sacrificiului oferă spânzuratul? O energie atât de grea. Uh,
Ce energie. Asta semnifică moarte. Semnifică că ți-ai luat o parte din tine, se duce în minus. Se întâmplă ceva rău și o parte din tine pleacă în minus către entitățile astea regresive, către draconieni, în special către draconieni. Ce se formează programul când îți apare cartea. Se formează programul, se deschide linia karmică, se întâmplă evenimentul și ți-ai luat o parte din tine și luată de către entitate. De suflet. Da, din suflet, da. Nu fizică de suflet, energetică din suflet. Elena pleacă la 3 spânzuratul, 1, 2, 3. La 3 vine arcanul moartea, 1, 2, 3. Ce transformare reală propune moartea? Frica o transformă. Frica în totalitate, ori te desprinzi de ea și mergi pe o ascensiune, pe o linia evolutivă, spirituală, în sus, ori mergi în jos cu totul. Ți-a tăiat efectiv, te-a secționat, e ca și cum îți stai gâtul. Două aspecte, da? Da, două Opuse aspecte. ale Da, sunt cele două aspecte și depinde de formata de conștientizare, dar cum văd aici ce merg la tarot nu au forme înalte de spiritualitate și puțin o ia, se în sus. transformă. Da, se transformă. Foarte mult o ia în jos. Pleacă capul și aia a dus, i-a schimbat karma. Urmă, intră pe karmă grea următorile vieți. Elena, la 3 pleacă cartea moartea, 1, 2, 3. La 3 vezi arcanul justiția, 1, 2, 3. Ce echilibru absolut reprezintă justiția? Pe ce din tarot nu e, aici nu e de echilibru absolut aici. Este doar Și e o justiție, nu iluzie, e, da? da, De absolut. deci, în primul rând, în echilibru din creația liberă nu e justiție, e echilibru. Aici de aia se numește justiție, că nu e echilibru. Și o văd neagră cartea, adică te trage înapoi. În momentul când pornește o acțiune, se pornește o acțiune cu ură, ură, cu De răzbunare, răzbunare, da? de ură și asta Chiar de agresivitate, da? da, e o energie pe minus, nu este energie de vibrație înaltă. Ca să schimbe vibrația, să se ducă în sus, ca sinele și tu să acumulezi energie de vibrație înaltă, să procesezi, să transformi energia în lumină, să-ți se schimbe, pe când aici să o transformi în bucurie, iubire, iertare, cu adevărat, aici nu e altă energie. Ură, răzbunare, agresivitate, război, cartea e neagră. Elena, la 3 te deconectezi de la arcanul justiția, 1, 2, 3. Apare arcanul soarele, 1, 2, 3.
Ce arca, astea, arca și cuvântul arcan e, arcan e ca și cum e o agățare. Agățare. Da, te agață de toate sunt, știi când spui arcanul soarele sau toate arcanele vin, fiecare cu energie ei să te agațe, să-ți se înfigă în tine. Efectiv așa vin, să se înfigă. Cine relatează soarele ca simbol al Da, conștiinței pure? că ești bun de papa, Mhm. că ești un suflet, că O sursă de energie ești. o sursă de energie. Bine, spun că poți face multe, ai parte de aia, de lucruri bune, dar ei știu că este o sursă de energie și știu să te, dacă ai conștiința înaltă, te cam lasă un pic în pace, dacă nu, te cam șicanează. Elena, te deconectezi de la cartea Soarele, 1, 2, 3, apare în fața ta cartea Lumea, 1, 2, 3, ce secret final dezvăluie lumea? Toată diversitatea ei. Deci, cu ce este lumea pe Terra? Cu Matrix-ul e, cu tot oameni de toate felurile, entități de toate felurile, experiențe de toate felurile, tot felul de experiențe în, în asta și e o chestie când îți apare asta cu lumea mai de experimentat pe aici, mai mult, mai multe vieți, Ești mai... prins bine în roata Da, încarnării, da, da? da, da. Bine, te deconectezi de la această carte, 1, 2, 3. Care este firul nevăzut care leagă toate cele 22 de arcane majore? Însă și arcanul. Care e simbolul Ești care îi prins în prinde? arcan, da? Da, da, însă și arcanul este. Mamă, ce senzație, ce senzație urâtare de arcan, de străpungerea lui. Acum m-am dus să simt, să vedem ce are, ce pot să, ce fac. Deci ești prins ca într-un cer vicios. Și arcanul ăsta este o energie puternică, fiindcă arcanul, ca simbol fizic, este metal și e tare și te ține. Când te-a prins, nu poți să-ți dai drumul. Și ești prins în arcanul ăla între cărțile alea. Și o senzație urâtă, ca o sfâșiere. Și tras în toate, în unde consideră ei că vor să te duci. Te ducă. De ce au nevoie? De ce energie? Elena, sunt arcanele minore un sistem de programare a realității? Da, cum să nu? Cum E influență ele energiile simbolul psihicului arcan, uman? simbolul arcanului e simbolul, știți că sunteți prinși. Este, este simbolul de siguranță al entităților că voi sunteți prinși. Avem, avem metode de prindere sigure. Dar cine a creat sistemul de 56 de cărți ca instrument de navigare psihică, Draconiei, draconene? da. Erau vreo 24 la Anunnaki și vreo 12 la aici, când văd.
linia îndepărtată din Andromeda. Văd ca o rupere, nu, adică nu am acces un pic să văd cum merge traiectul. Văd punctele unde sunt. Da, Sunt aceste cărți un cod sau un limbaj? să chei, coduri, limbaj. Sunt mai multe. Da, sunt, parcă ar fi clare răspunsurile, dar o să mai dau întrebarea. Ce entități, energii sau părți ale sinelui vorbesc prin interpretarea tarotului? Vorbesc entitățile, nu sinele. Entitățile respective. Nu vorbește niciun sine. Poate și ăla e un sine, dar e un sine de vibrație joasă. Că s-ar putea să fie o bucă într-o entitate, să fie un bucat, o părticică dintr-un sine mare de vibrație înaltă. Dar nu vorbește sinele ăla. Ăla e adus și vorbește Mhm. entitatea, că e captat. Este o iluzie, da? Da, Vorbește sinele. da, nu. Nu sinele sunt sini de vibrație. Nu sunt sini întregi, sunt sini captați, bucăți de suflete captate, nu sunt sini de vibrație înaltă care sunt din dimensiunile în, în universul ăsta, nu se ocupă cu tarotul și cu astea. Astea se ocupă entitățile și sunt și bucăți de părți din ele care le-au prins. Ei se ocupă cu alte forme, cu energii, cu civilizații înalte, cu civilizații energetice, cu sunete, cu vibrații, altfel. Ăștia se ocupă în jos cu tarotul, Există arconii. o conștiință a tarotului ca entitate separată? Da, că este o conștiință a tarotului care ține de draconieni. Când zici tarot, te gândești la tarot, aștarot, tarot ce ține tot ăsta înglobează civilizația draconienilor. Cum interacționează conștiința cititorului cu conștiința cărților? Eu interferează. Interferează, este captat. Da, este captat, eu interferează și o face depende, e captată și o face dependentă de ghicitor, de a ghici, de a interpretare, de... Ce adevăr ascuns despre destin și liberul arbitru dezvăluie tarotul? Nu are ce să dezvăluie. Acolo nu e liber arbitru. Nu este un adevăr ascuns, este că te prind în carmele lor din nou. Și nu invocă liberul arbitru, adică te păcălesc, te duci acolo să devii interesat, să fii curiosă și ca să știi să nu zică că ți-a încălcat liberul arbitru. Și te fac dependenți și intri din nou, um, urmezi, deci schimbi linia karmică pe nu știu când, pe vieți.
Dacă urmezi acum o linie, deja ai devenit, te-ai dus la tarot, devii o interpretare, te duci de câteva ori la tarot, deja pe următoarele 100 de vieți ți-ai schimbat karma. Cum se poate folosi tarotul fără a programa sau fără a fi programat? Nu se poate folosi. În momentul când te duci în exterior, ești programat. Tarotul este ceva din exterior. Ca să nu fii programat, în primul rând mergi din interiorul tău. Când pleci, pleci din interiorul tău pe linia energetică, pe vibrația și pe undele, hai să zicem, să se mai să înțeleagă într-un fel, într-un anume fel, undele tale vibraționale uh, care ți se potrivește și care le știi de vibrație înaltă. Tarotul e ceva din afară, e ceva care îți dă o interpretare, îți spune în față un scenariu și alegi dacă îl urmezi sau nu. De aia se schimbă linia temporală. Când vrei să nu, când vrei să mergi în interiorul tău și mergi din interior de la suflet către sursa, către sinele tău adevărat, liber, către dimensiunile și sursa noastră creatoare, e altceva. Aici este din afară. Și normal că acolo îți prezintă un scenariu. Poate exista o interacțiune pură cu acest instrument? Nu. Nu este Ata, ni- ata că tu ești pur. Dar ea nu e pură. El își formează un scenariu și tu introduci energie, dai energie și străi scenariu care ți l-au prezentat ei. Mhm. Așa cum își citesc în karmă și în destin, că nu vii acolo, nu te duci acolo, că una ca mine sau unul ca tine nu se duce acolo, că cunoaște. Cine se duce e într-o karmă și sunt programați să li se schimbe karmele și atunci se duc la formele astea de tarot, le prezintă scenariile din timpul vieții și atunci le schimbă. Elena, Da. mergem la 3 în acel spațiu și timp când eu merg la un tarotist. Prima mea interacțiune cu un tarotist, 1, 2, 3. Ești un Anunnaki. Experimentezi Elena, un revenim portal. în această încarnare la 3, 1, 2, 3. Da. Din care cauză tarotistul nu a putut să, să citească ceva din două încercări cu două complete diferite de cărți, Nu se poate fi, informația mea. nu se poate citi, fiindcă tu ți-ai terminat karma, nu ți-ai intrat în mental și tu ți-ai scosese informațiile din Akasha, din tot. Nu se poate citi. Ce spuneam înainte, unul ca mine, unul ca tine. Deci noi dacă ne ducem, nu ne poate citi. Noi ne-am schimbat liniile, mergem, ascensiunea noastră este alta, drumul nou, conștientizarea noastră este în totalitate spre eliberare. Am ajuns deja dacă am activat codurile originale Da, dar a și fost, se știa, nu se știa, tu îți programasei și vreau să te prindă să vadă dacă nu pot acolo, nu pot acolo, s-a încercat și tarotul.
și nu s-a putut. Dar tu știai ce aveai de făcut. Rotista a fost confuză. Nu a fost confuză. Nu a intrat, nu a putut intra în informația ta. Era cercul închis. Cercul de protecție era închis. Nu ai deschis nicio fantă să-ți vadă liniile nici trecute, nici viitoare, ce vrei tu să-ți faci. Elena, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Da. Ce ultim mesaj putem primi despre adevărata natură a tarotului? La ce este acum? Este un instrument de, ca și religiile, ca și, cum le zice ăstora, uh, care sunt cu animalele, uh, cum e leu, berbec, Da, uh, astrologia. da, astrologia. Astrologia, ca și cărțile, ca și incantațiile, ca și vrăjitoria, ca și... Ele sunt combinate toate. Un instrument alături de multitudinea de instrumente Instrumente din afară. Ce este din care afară? Da, încearcă să ne manipuleze, prindă, să ne da. pună sub control. Ce este din afară ți se prezintă un scenariu și dacă tu nu ești conștient de tine, îl urmești și atunci vezi ce se întâmplă. Când ești conștient de tine, mergi în interiorul tău. Acolo ai toată informația. În primul rând. Ești atât de, cum să zic, hai să zic, de vechi sau de bătrân. Adică atât de mult ai plecat, am plecat din sursă, Atât de încât avem, experimentat. da, și atâta experiență avem încât le găsești pe toate în interior. Elena, la 3 formez o sferă energetică din vibrația sursii primordiale. 1, 2, 3. Informez această sferă cu toate informații din această sesiune. 1, 2, 3. Și expediez către toți cei care sunt cointeresați să afle cât se poate de multă informație. 1, Da, 2, 3. da. Am mai văzut ceva, Anunnaki au spart steaua sunt acum bucățile de suflete ale romilor. Acolo era în Andromeda. Da, acum am văzut, am primit informația că am văzut imaginea și nu o descifram. De la ei au luat-o, au spart steaua asta mare, sufletul ăsta mare și le-au luat, le-au preluat informația, aveau capacitatea de a deschide prin simboluri și prin astea portaluri. Da, Elena, o ultimă întrebare. Cum a izbutit un Anunnaki să se elibereze cum a izbutit un suflet, în suflet? Da. că Vorbesc de mine, mai văzut un Anunnaki. am fost și eu în Anunnaki. Am fost și în mai multe. Am fost și parte în corp de draconian. Am fost și în minus 300. De ea pot să intru peste tot. Să văd. Elena, Deci n-are treabă. Are treabă cu sufletul, da, nu cu entitatea. am pus o întrebare nu pentru mine. De sufletul, sinele, partea sinelui respectiv. Că văd că ce mai e aici
E puțin din Anunnaki ăla e deja sus, partea, partea mare din Anunnaki, deja în sinele de 12 reîntregit cu totul în matricea voastră. Elena, Da, am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectat și de la toți. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? mă simt bine. Nu simțeam, în sesiunea asta nu mi-am, parcă nu simțeam în corp, eram într-un spațiu imens, cu multă informație, multă, cum schimbam și vocea, dacă vorbeam sau se schimbau imaginile instant, instant. Și trebuia să mă concentrez, să adun informația, să o redau în cuvinte, să o adun informația, să, da, parcă nu simțeam efectiv unde am fost, era total separat de corp. Deci nu, corpul n-am simțit deloc. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, care a făcut, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!